Aproximativ 537 de sportivi, dintre care 232 la feminin și 305 la masculin, legitimați la 82 de cluburi din țară, vor lua cu asalt la finele acestei săptămâni, mai precis sâmbătă 9 noiembrie, platoul din Băile Felix, începând cu orele 9:30, desfășurându-se cea de-a treia ediție a Cupei României la cross. Concursul va avea loc la mai multe categorii de vârstă, și anume copii 3, copii 2 și copii 1 junior, 3 junior 2 și junior 1, tineret și seniori. Pentru fiecare categorie, clasamentele vor fi stabilite atât individual cât și pe echipe. Rezultatele obținute contând la selecția sportivilor pentru competițiile internaționale organizate în anul viitor. Probele de concurs variază de la o categorie de vârstă la alta, începând cu 1 km la copii 3 și până la 10 km seniori. Competiția este la nivel național, din toate cluburile și toți sportivii puternici în țară. Noi ne batem cu ei, încercăm să prindem, am spus, europeni, dacă europene, să ducem câte o medalie acasă. CSS Târgoviște și CS Târgoviște vor semna conica de prezență. Antrenorul Nicolae Guță speră că elevii săi să nu facă doar acte de prezență și să se remarce prin evoluția lor. Am plecat cu doi tineret, Preda George, David Ionuț, așa, o junioară 3, Ivănchescu Diana, și un junior 2, Cristi Stoian. Dacă se fac echipele pentru europene, încercăm cu Preda și cu David să prindem echipa și de asemenea și cu Stoian, cu toate că e junior 2, să prindem la junior 1. Concursul este criteriu de calificare la campionatul european de cross, care va avea loc în data de 8 decembrie la Belgrad.